Ia dă-i acum F5. Merge mai bine? Home și video, unde intru? Ia o să le aude. Prima pagină la qi.com. Acum se aude de la început tot înregistrare. Și ce vorbim noi. Serios? Da. Vezi? Păi dă F5, dă F5. Hai mă, că trebuie să fie live. De când am intrat prima oară pe site am pornit. Dă F5. Am home și video, unde intru? Dă F5, că acum e live. De tot pixelat. Uite, acum m-am dus acolo la scaune. Imaginea e foarte pixelată. Și acum? Uite, da, mai tot o registrare mai veche, dar măcar se vede o cupertină verde. Da, ai dat F5? Da. Hai să mai dau o dată. Da, e făcut înregistrare, repetă o înregistrare, dar arată scaunele și cu copertina aia verde de deasupra. Da, tot înregistrare. Replay, nu știu de ce. Intră pe alt site și revină după aia pe kick.com să vedem dacă nu se schimbă. Că eu deja sunt online cu altceva. Și văd că sunt mai multe, în stânga sunt mai multe filmulețe făcute acum. Nu e unul cel mai De recent? ce? Nu e unul care scrie live sau ceva? Ce să mă uit? Că deja unul are 3 views. Un view. Și acum se vede scaunul și copertina. Tu ești acolo la scaunul și la copertina? Nu. Acum filmez tavanul. N-am. Tavanul. Da, încearcă să pleci pe altă pagină și să revii. Așa. Recent activity. Nu recent. 4 minutes ago e ultima înregistrare. Și nu este nimic online? Și e negru. Nu e online nimic? Nu. Cum pui mei, că trebuia să meargă? Nu merge.